Ok, vreau să facem un nou video. Acum câteva zile m-ați întrebat cum facem noi băuturile, da? Eu că am fost de acord cu voi. Noi facem băuturile cu Sprider. Sprider has MacBook. MacBook macă engleză, fac engleză. O să mică valorate mascumetă, rac pe acadel. Of mat, badăr, fano, românesc sau, badăr, miro. Badăr, valgi, dumagei, sahaha, șeminiero, falendru, asemătă.